Dacă ar exista un imobil cu 3000 de etaje, ar cuteza cineva oare să urce până la ultimul nivel, iar de acolo să privească în jos? Acum imaginați-vă o astfel de ascensiune în condiții de înghețuri aspre, iar escaladarea înălțimii înfăptuită doar cu ajutorul mâinilor, picioarelor și a unei frânghii. Everestul, cel mai înalt vârf montan din lume și respectiv cel mai înalt punct de pe pământ, are 8848 de metri deasupra nivelului mării. Se află în munții Himalaya, la cotarul dintre Nepal și Tibet, China. În nepaleză îi se spune Sagarmatha, mama oceanului. În Tibet, Chomolungma, mama universului. Numele englezesc de Everest i-a fost dat în onoarea topografului britanic Sir George Everest. Aici temperatura este de până la minus 60 de grade, iar din cauza vânturilor și uraganelor, ea este percepută de organism ca minus 100 de grade Celsius. Mulți temerari s-au avântat să cucerească această înălțime. Peste 200 dintre ei au pierit. Primii care au ajuns până în vârf au fost neozeelandezul Edmund Hillary și Tenzing Norgay din Nepal. Aceasta s-a întâmplat la 29 mai 1953. Basarabenii se mândresc cu 3 eroi care au cucerit această înălțime, au revenit și își continuă activitatea. Este vorba despre Fyodor Konyukhov, fiul unei basarabence, Mstislav Gorbenko, originar din Liova, stabilit la Odessa, și cel pe care îl putem întâlni și astăzi pe străzile Chișinăului, Andrei Karpenko. Fiecare din ei a acceptat provocarea vieții de a pleca pe un drum extrem de dificil, unde nu ai voie să greșești. Gorbenko a arborat pe Everest drapelul fostei URSS, Konyukhov pe cel al Rusiei, iar Andrei Karpenko a făcut să fluture pe acoperișul lumii tricolorul Republicii Moldova. Moldovenii sunt printre puținele popoare care au reușit să cucerească cele mai înalte piscuri ale lumii. Fyodor Konyukhov este o adevărată legendă vie. El a cucerit practic toate înălțimile lumii, a întreprins expediții în toate regiunile dificile, inclusiv în Arctica, și mai nou a trecut Oceanul Pacific în luni trecuvâsle. Mstislav Gorbenko e de asemenea unul din cei care a acceptat stilul de viață de explorator. După ce a cucerit numeroase înălțimi, a decis să lase în urmă o școală sportivă de alpinism în Odessa. Discipolii lui se pot mândri cu rezultatele obținute în echipă. Andrei Karpenko, un om de o modestie rară care a adus faima Moldovei fără să braveze și să ceară ceva în schimb. El rămâne a fi un model pentru tinerii de astăzi prin devotamentul scopurilor propuse, prin curajul și bărbăția pe care și le-a educat personal.